Ok, cred că e primul videoclip pe anul 2022. Sunt câteva noutăți în grădină. Cea mai mare ar fi solarul acesta, mă rog, sfera aceasta nouă. Suntem după o perioadă de ploaie, dezastru aferent. Și haideți să vedem ce mai e pe aici nou. Asta ar fi solarul principal, cel mai mare solar, pe care l-am umplut cu 90%, să zic, roșii. Am început să facă gogonele, diferite stadii. Aici avem câteva aromatice, adică pătrunjel și mărar, niște jalapeno, niște usturoi și mi-a mai rămas, mă rog, din primăvară niște sămânță de sfeclă. Am plantat sfeclă roșie pe aici, ce a mai rămas din niște salată. Mai în capăt de tot avem niște castraveți de aia lungi și asta e o noutate la mine, sistemul de irigație făcută din țeavă PHD de apă. Da. M-a scutit de o grămadă de muncă. În partea asta avem cartofi, care, mă rog, nu știu dacă se vede, am mai scos din buruiană și tot mai am buruiană de scos. Bătălie constantă cu buruiana după ploile astea. Și un experiment aici, cartofii pai. Nu știu dacă se văd cartofii. Abia acum au ieșit. Plantați pur și simplu, bază de carton și am pus un pic de gunoi și mai mult paie. Și au început să iasă băieți. Un alt strat de cartofi. Aici am pus niște cartofi mai târziori. Aici avem niște morcovi cu niște ceapă ce mi-au mai rămas, niște sămânță. Am mușcat un pic din livadă ca să le pun, dar asta este. Fasolea pe harac, bătută și ea săracă de ploaie. Și aici porumb pus pe dungă de data asta, mă rog, pe linii. Unde am mai avut spațiu, am mai plantat niște roșii sherry. A fost spațiu cam mare între porumb. Niște zucchini iară aici. Sherry, la toți săraci ăștia sunt niște zucchini. Practic fasole, porumb și dovlecel, cultura celor trei surori, cum ar zice mexicanii. Și altă noutate, niște napi. Pus pe lângă gardul vecinului, atât ca o cultură, mă rog, am înțeles că e o cultură sănătoasă și o să creeze și o perdea pentru a asigura un pic de intimitate în grădină când stau eu, de exemplu, la măsuță. În solarul 2 avem o altă noutate. Varza furajeră sau varza cale, cum numesc americanii sau ăștia din afară. Asta e ceapă de aia agimă, mi se pare. Sau nu știu cum îți zice, 7 frați, puii. Ce mai avem? Ăștia, ardei capia, care mi tot atacă, nu știu ce, probabil furnici sau melci, nu știu, au frunzele găurite. Gogoșarii care merg un pic mai bine. Și acolo sunt e un răsat de ardei gras roșu, care din nou este atacat de ceva. Vinetele, afară de vinete, tot ce înseamnă roșii, ardei, varză cale, le-am făcut sunt răsaduri proprii, adică le-am crescut
De când era iarnă, ianuarie, februarie, la locul meu de muncă, unde e mai cald, practic am cam economisit o grămadă de bani. Ori din 100 de lei. Ca să umplu toate astea solarii, cam trebuie să bag niște răsaduri, multe. Bun, aici maceratul de urzică și aici este locul unde creez eu compostul. Cum vedeți, o grămadă de buruieni, ceea ce rămâne de la găini, plastice care nu știu de unde au ajuns, probabil din cartoanele pe care le mai folosesc prin grădină, pentru, mă rog, a bloca diferite ierburi să crească. Și rezultatul este compostul ăsta, pe care dacă o să vă uitați pe diferite canale de YouTube, o să vedeți că ăștia din afară folosesc foarte mult compost creat în felul ăsta. Iarbă cu cartoane, cu toate cele. Grădina am împărțit-o oarecum în zona de solarii, zona de creare a compostului, zona de culturi mari precum cartof, porumb și am o zonă imediat asta e zona în care am mai făcut niște răsaduri, un politunel micuț. Astea sunt afinele. Da? Și o zonă unde încerc eu să fac un rezervor de apă. Da? O să mai vină încă o roată mare de la un tractor peste asta, izolată foarte bine, turnată de asta de beton și fac un rezervor. Folosesc niște materiale care altfel s-ar fi aruncat. Avem aici niște mazăre conjurate de buruiană, care, gărgăriță pe așa, care e destul de mare crescută. Aici tot așa am mai avut niște sămânță, am pus mazărea, că cultura principală de mazăre, stați niște ce au căzut zarzărele. Bun. Cultura principală de mazăre este aceasta. Crescută destul de ok. În vreo săptămână o să mâncăm mazăre. Și abia aștept. Asta, fasolea oloagă, bătătorită și ea de ploaie. Practic, fasolea oloagă, mazărea, din partea de proteină vegetală a grădinii. Castraveți, iară, de data asta cornișorul. Crescut și binișor. Nu ne grăbim cu castraveții, oricum mai avem la murături de anul trecut. Bun. Și în partea asta zucchini mai mari, crescuți. Aici ce a mai rămas din stratul de usturoi, care trebuie să-l iau să-l gătesc, sau mă rog, să-l folosim. Și ceapă, asta e pusă pentru iarnă, să se facă să crească, să se dezvolte. Niște morcov, care a ieșit și pe rând, dar și cum a vrut el. Altă ceapă și cam atât. Grădina asta mai mult cu ceapă, 3 rânduri, nu prea s-au dezvoltat. Asta bine, asta așa și așa, ăla mai deloc din cauza umbrei. Da. Și cam asta ar fi cu ce m-am ocupat eu, perioada în care n-am mai postat nimic. Destul de multă muncă chiar și pentru puținul pământ ăsta. Arată cam haos, dar o grădină aranjată înseamnă o grădină în care nu se muncește mult, din punctul meu de vedere.
Ne mai vedem.